Tare controversat mesaj. Creștinii, compatrioților evrei, fii binecuvântat, trecătorule, pomenind în rugăciunea ta față de Dumnezeu pe evreii basarabieni care au fost aici masacrați și îngropați de vie în toamna anului 41 de către barbarii fasciști. Fie ele, fără liniuță, veșnică amintirea. Organizația obștească nemurire, ocrotit de locuitorii satului Fântâna Albă. Cu 15 ani în urmă îi pus chetroi. Cred că nu i-au mai îngropat chiar aici. Eu fi dus în râpă, în vale, încolo. Dar ce superior mesajul, că adică creștinii au edificat monumentul ăsta. Când masacrarea ce nu s-a făcut pe motive religioase. De fapt, na, poate și pe motive religioase. Dar atunci de ce te lauzi cu credința ta? Trebuie cu pioșenie, cu rușine, cu regret. Se laudă că ești creștin. Fașiștii eu? Sau da, fașiștii vinovați. Sătenii nu-i denunțau, nu-i împingeau? Ei da, este chip. Cel mai degrabă jandarmii români au omorât. Cum s-a întâmplat și la Pepeni. Da? Da, cum?